Era soarele cam agitat, pielea mea cam nebronzată și m-am dat cu toate alea. Ai făcut furor pe litoral? Ce pot să zic așa? Sunt un tip modest eu acum. Am vorbit cu fete multe, am intrat în conversații, în dansuri, în cluburi, filmări și acolo. Cum reacționau fetele când te vedeau? Păi veneau la mine, wow, ce bine arăți, felicitări pentru corpul ăsta, cum ai reușit să obții? Păi foarte simplu, dacă muncești și ai voință, nu e foarte greu. Povesteai că te mușcau? Da, veneau la mine, gen, era un pic bete, în cluburi, veneau, mă mușcau de gât, eu le-am dat la o parte ușor, că nu e chiar așa. Lăsa semne? Vrea să lase, le-am zis, nu lăsa semne că e grav. Pielea mea e sensibilă, foarte sensibilă pielea. Dacă și-a pus dinții aici, e crimă. Încercau niște săruturi, mai înfurau un sărut, două. Le-am zis, potoliți-vă că nu e chiar așa, nu sunt star încă. Mai am până ajung acolo. Ce să zic, m-am distrat super tare. Vacanța asta a fost minunată. Niciodată nu m-am distrat așa. În timp ce alții dădeau bacul? Eu stăteam la soare, mă relaxam cu sponsorele mele. Mai le luam în brațe, mai una alta. Mă mungeam cu cremă, mai stăteam, am plecat, mai îndoit, mai dansuri, filmări. V-am zis, a fost super tare. Cine are carte are parte, cine are mușchi? Are femei și are bani. Și de toate. Da. Acum, ce pot să zic? Poate și ei, după bac, o să vină să ne distrăm. Eu oricum o să am mai multe vacanțe. O să încerc să iau parte din ei cu mine. O să încerc să le dau și lor niște gâscuri. V-ați pregătit cât de cât pentru examen? Pentru bac? Da, cel mai mult. Nu știu de ce mai m-am trezit. Cum v-ați pregătit? Nu știu, mi-am făcut freza, m-am aranjat, m-am îmbrăcat bine. Acum am venit mai sexy. Cum te numești, rog? Robert. Pacino. Așa ți se spune? Da. Grupa Măsii. Dar văd că nu-ți la sală. Ai grijă de Nu mă fac de 7 luni de zile. 7 luni? Am făcut borță. Și am ieșit să... Vino cu să te filmeze, că ești fratele meu. Ce notă ai luat? Ia să vedem. Nu sunt de aici. Am dat în partea cealaltă la Goga. Și cât ai luat? Nu știu, că acum mă duc și eu. Cum a fost azi? Așa de bine, fai de mine, încât trebuia să mă lupt cu un urs și să omor un urs din ăla de așa de puternic îi. Fai, Doamne, că nu mi-aduc aminte unde dracu eram. Și trebuia să dau cu mâna de copil. Așa lucrezi tu? Lucrezi tu la... Încă nici 5 ani n-ai și lucrezi. Dar pe la Nina, nu vezi la Nina acolo am fost și am ajutat-o pe Florea și pe ea și pe bunul Sandu și pe Sonia, am ajutat la Lani, de atâtea numai. Te plătește ceva, Emiluț? Da, îmi dă suc, îmi dă... Stă. Dar bani pula, hă? Da, pula. Ieri mă... Kiss. Happy New Year's. My friend, love you. My beautiful friends. Kiss you. Kiss you. Cum treci mai ușor peste o despărțire? Laba. Fac laba. Ta ai sărit cu bani. Te filmăm. Da, ia uite ce mișto arăt ea. Ia zi ceva de Să-mi pui biscudiuri. Să-mi spui biscudiuri? Să-mi pui biscudiuri, da. Ia zi, zile ceva la oamenii ăștia de dulce. Mâncam iar pula oamenii ăștia. Ia zi o poezie de aia. O poezie, pizda mea e de hârtie. Altceva ce să spui. Baia cu hai sictir. Hai sictir de fața mea, când ba pula în zeama ta, dar nu era o soră de-a mea ca tata să poftească pula aia pe toți de casă vă putea. Era o pisică și minionească
pe aia o putea. Să-mi bag morați în stâna lui Bartu și în toată acofiții și în pizdaniții și în tocuferestii și în pizda nevestii. Hai, mamaie, că ai luat o razna, vezi, de asta te iubești. Păi da, și eu de ce te iubesc? Tot că e razna și tu ca și O iau mine. și o razna? Păi uite că ai luat-o. De ce am mă luat-o? pui tu pe mine, femeie bătrână, să spui eu pulezuri în telefonul ăla. Păi lasă bre, că suntem aici în familie. M-aș fute rău eu. Rău? Rău, mai. Hai de viața mea. Rău, mă sui eu deasupra și să-l fut eu să moară măsa decât să moară mama. Hai, mamaie, hai. Hai. Vă pupăm. Vă pupăm. Mua! Eu sunt capitanul Burci, am o pulă de 1 metru și o să vă cam fu pe toți. Am fost acolo, doamnă. 2 indivizi dintre ei m-au apostat cu o bâtă. Mi-a dat cu bâta în antebraț. Eu m-am chinuit foarte mult timp să fac antebrațul ăsta, ei mi-a dat de m-a julit. Și acum, după ce mi-a dat ei cu bâta, în mână eu am pus mâna, am luat și o bâtă și i-am dat lui unul în față și lui altul i-am dat perversă, ca pe Târgu Ocna aici. De-am deschis asta. Și acum tot ei cheamă poliția. Ce înseamnă asta? Ori suntem golani, ori nu mai suntem. Dar voi de ce v-ați dus acolo, să vă certați? Pentru că eu veneam de la tenis, jucam în parte, în capul străzii, jucam tenis și veneam acasă. Și când a venit tata, era pe jos, îl bătea și mama la fel. Dumneavoastră în locul meu ce ați făcut? Ei mi-au spus ceva despre un copil, că voi vreți să luați copilul acela. Da, da, ascultați, sora mea are un copil cu băiatul ăla. S-a îndrăgostit amândoi și a făcut un copil. Și acum am stat de vorbă cu ei, că am avut o de scandal, să-i dea copilul 60 de minute pe zi, o oră, adică. 3600 de secunde. Și după... Nu vor să-l dea? Da, și după aia când a fost, ăștia s-au dus cu mama, sora mea cu mama, dați-ne și nouă copilul, ca să-l ținem și noi o oră. Și ei i-a luat direct la bătaie. Ia-l mă de aici, mă! Dă-i mă el! Sar pe gard! Cheamă-l mă pe Cristian! Cristi! Bă, Cristi! Uite-mă! Vede că trupe cizma! Cristi! Du-te-mă! Papi! Du-te-mă! Du-te mă că mă mușcă asta! Bă! Cristi! Cristi! Fugi, bă! Să-l lege, mâncați-aș gura! Lasă-l, mă! Mă ducea să iau cu oamenii acolo. Pune-i mă la înțe de gât! Stai că frumos! Stai că-ți dai cu parul! Stai așa că... Stai că-ți dai o ție! Să rămână. Cristi Lișoan mă numesc. Și ce-i baiu? Și vrem să vorbim cu dumneavoastră. Ne răspundeți la 2-3 întrebări. Ori de rău, ori de bine? De bine. Atunci, hai. Dar ce, mă? Da, du-te! Doamnele, nu mă mai filma, că filmată eu ieri, du-te, băcatile! Nu e nicio problemă, că numai câteva secunde am doar, nu Da, sigur! n-am fi baia, mă.
Stai loc, omule, că eu de ceagă, nu mă mai filma să mă duc Să ne la... spuneți un pic, cum... La de când stați aici? Oh, lasă-mă că nu știi, nici nu ce-a făcut măta când am stat eu aici. Mergi-mă, omule, Spuneți-mi un pic, ce creșteți aici? Ce pule creștem. Da, dar ce să cresc aici? Păi să ne spuneți, ce creați? Da, ce animale creșteți? Da, sigur. Păi ne spuneți? Da. Nu ne ziceți? Nu. De ce? Nu vreau. Da. Nu, eu vă întreb pentru că sunt niște vecini aici care zic că miroasă și nu știu ce. Hai să vezi, am miroasă. Lasă-mă în pula, nu mă mai filma. Dar haideți un pic să ne ziceți. Lasă-mă în pulă. Da, vă rog frumos, mergeți în treabă, vă, cu asta am terminat. Ce pulă am miroasă? Păi, dar să ne vorbiți de ce? Lasă-mă că a fost poliția ieri, așa. Păi de ce a fost poliția? De ce? Pentru că mă sunteți și voi. Păi, dar de ce a fost poliția? De Ne ce? ziceți, nu. Care baiul? Dar știi, pula pe cine-i te mâncă în cur. Da, ziceți-mi un pic, care e problema, de fapt? Da, știi, eu știu. Ce filmat, să filmat, n-aveți de lucru. Nu, și că mă cac vă spun. Da? Mere să treabă exact să face că nu am mâine fac. Da, dar de ce v-a supărat pe noi? Ce pula puce, bă, omul? Dar păi eu nu i-o zic. Ce pula lui Dumnezeu puce? Nu i-o zic, că Doamne mi spune eu. Haideți, vorbiți cu noi, dumneavoastră. Da. Hai, mai taie din ele de le drept. Cunosc, da, branconier. A fost înainte. Nu e polițist? Da. Hai, mai taie din ele de le drept. Avem acum la cronică doi polițiști. Unul este civil și celălalt în uniformă. Unul e abțiguit și aflat în exercițiul funcțiunii și celălalt e și el puțin obosit, dar măcar în timpul liber și la volan. Dânsul este, îl cunosc, este un coleg de-al meu, ofițer la Poliția Balș. Nu știu, a băut, a consumat alcool. Da, o să facem ce a consumat alcool. Mergem la Singe, nu am consumat niciun alcool și mergem la... În ce calitate mă verificați dumneavoastră? Ai apel la 112? Sunt ofițer superior, îl anunțăm șeful poliției. Păi acum aia va eu, lăsați că l-anunț eu. Nu accept nicio fiolă, fiindcă nu mai e... Nu e explozit. Mă dracu, nu te mai ține după mine, lasă-o-mi face. Uite, stau în mașina mea și gata. Dom'le, că făcurăți poliția, dă-le-ți, dom'le. Când era cearta mai întâi, printre polițiștii adjective, hop, s-a insinuat și un pădurar, care îl știa pe infractor, că doar el l-a prins odată la braconaj. Cunosc, da, branconier. A fost înainte. Nu e polițist? Da, a fost și branconier. L-am prins eu la branconaj, la caprigoara, la iepuri. Da. Într-un final, speriat de colegul șprițuit și de pădurar, polițistul sub acoperire, a luat-o la goană pe câmp. Mașina, unde plecați? Da, doamne, vedeți, eu am dat cu tot concursul. A doua zi s-a prezentat la serviciu ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Ba mai mult, avea și ceva explicații pentru fuga rușinoasă. Am plecat datorită că am considerat că viața mea a fost pusă în pericol. La acel bărbat cu mustață nu spunea, braconerule, o să te termen, o să te omor, o să... Era un bărbat de 1,5 m. Dar nu contează înălțimea, doamnă, buturuga mică poate răsturna carul mare. Hai, mai taie din ele de le drept. Cam asta este poliția română în 2010, într-un stat integrat în Uniune. Dacă ar vedea ăia din Germania filmulețul ăsta și-ar pune mâna în cap. Ia uite pe cine am primit în Uniunea Europeană. Na. Da, a fost și branconier. L-am prins eu la branconaj, la caprigoara, la iepuri. Da. Hai, mai taie din ele de le drept. Negați că erați la volan. Ascultă, eu nu neg că eram la vogan, la lovan. La rul, nu neg. Eu nu neg că eram la vogan, la lovan. La rul, nu neg. Ascultă un lucru. Domnul Iisus Hristos, apel nu a fost sfânt de acum. Eu eram beat din trasă, de la discotecă eram beat. Negați că erați la volan. Ascultă, eu nu neg că eram la vogan, la lovan. La rul, nu neg. Senin, agresorul a scăpat de la audieri și a plecat acasă. Cu zâmbetul pe buze, acesta recunoaște că îi pare rău. Din greșeală, eram puțin amețit și s-a întâmplat. Îți pare rău acum? Îmi pare rău, frumos, elegant, cricăt, îmi pare rău.
te doare inima, e mama ta. Mă doare sufletul, doamnă, că am lovit-o pe mama cu cuțit în anumite zone ale corpului, din perioada care omul face parte din corp. Și am lovit-o undeva pe la inimă, pe aici, înțelegi? Îmi pare rău, dar aș revine la spital, la Iași. Și am vrut să intru în casă și am dat așa, i-am despărțit și din greșeală era cu masă și am înțăpat-o leac, dar nu am înțăpat tare. Erai nervos, erai băut? O leac, eram băut. Încă un cunoscut fabulist și epigramist. L-am luat între noi, chiar dacă nu sunt toate în grai, că el fiind în altă zonă, tu de unde ești? De unde? Zi tare. S-a ducit. De unde ești deloc? Petre, de unde ești deloc? Moș Crăciun și prietenii săi. Într-o zonă muntoasă împodobită cu păduri de brazi,